Bună, sunt Loredana și sunt designer la 3D Dot. Astăzi vă voi arăta cum puteți crea un obiect util în programul Tinkercad. Iată obiectul. Este un cuier, iar dacă agăți niște chei pe el, personajul ridică mânuțele. Pentru a-l proiecta, e nevoie să știți să lucrați în Tinkercad. Așa că dacă vreți să reproduceți obiectul, este util să parcurgeți tutorialele înainte sau să participați la un curs Photoshop organizat de noi. Începem cu un cub cu lățimea de 40 de mm, lungimea de 60 de mm și înălțimea de 10 mm. Modificăm dimensiunile. Apoi alegem planul pe care inserăm următorul obiect. Inserăm un box gol pe care îl potrivim să fie cu câțiva milimetri mai mic decât paralelepipedul inițial. Apoi, foarte important, selectăm ambele obiecte și apăsăm butonul Group sus în dreapta. Inserăm din nou un cub gol pe planul pe care lucrăm. Lățimea este de 20 de mm. Vrem să tăiem obiectul. După ce grupăm obiectele pe părțile laterale, obținem două decupaje. Mai luăm un box cu lățimea de 7 mm. Îl centrăm față de lateralele piesei. Tragem de obiect în jos 1,2 mm ca să facem un șanț de ghidare. Tragem de înălțime până când depășim marginile cele mai înalte. Luăm un cilindru plin și îl punem la ochi în mijlocul dreptunghiului format. Mai punem un cilindru identic și simetric în partea cealaltă. Merge și cu duplicate sau mirror. Aici înălțimea cilindrilor este de 6 mm și grupăm. Aici, foarte important este că trebuie să alegem planul din interiorul șanțului și introducem un cilindru cu diametrul de 6,5 mm. Îl punem chiar la capătul șanțului. Acum este foarte important să dăm loc piesei. În acest moment ea nu mai poate fi mișcată și nici nu mai pot să o combin cu altceva. Este important să blocăm ce am lucrat deja atunci când lucrăm la o altă componentă pentru a nu afecta componenta deja creată. Acum vom face cârligul de care se vor agăța cheile. Am ales tot planul din interiorul șanțului. Am creat un cub cu lățimea de 6 mm și lungimea de 55 de mm. Am creat obiectul în interior ca să verific cum arată. Definim înălțimea de 2,5 mm. Acum facem cârligul de care se vor agăța cheile. Alegem tot planul din interiorul șanțului. Creăm un cub cu lățimea de 6 mm și lungimea de 55 de mm. Punem obiectul în interior ca să verificăm cum arată. Definim înălțimea de 2,5 mm. Punem un plan de lucru pe acea tijă. Schimbăm culoarea obiectului ca să vedem mai bine componentele separate. Fiecare poate defini ce culoare dorește. Punem un box pe planul de lucru. Lățimea este de 6 mm. Apoi tragem de cutie ca să fie centrată față de cei doi cilindri din lateral. Cutia trebuie să fie puțin mai înaltă decât cilindrii din lateral. Selectăm tot și apăsăm grup. Luăm un box gol și îl poziționăm peste celălalt. Trebuie să iasă marginile puțin în afară pe laterale. Vrem să creăm un spațiu gol în interior și de aceea vrem să fim siguri că ne iese bine. În această gaură vor intra mânuțele personajului. Poziționăm planul pe capătul tijei verzi și acolo plasăm un alt cub. Lățimea este de 6 mm, iar înălțimea de 18 mm. Dăm iarăși grup.
planul pe tija verde. Apoi luăm o figură wedge care arată ca un acoperiș sau pană, cum spun tâmplarii. Trebuie să se suprapună cu tija la lățime cu 6 mm. Micșorăm pana ca să rămână totuși un spațiu liber până la cutie. Folosim pana aceasta pentru a da rezistență suportului. Mai introducem o pană similară pe care o rotim astfel încât să fie simetrică cu cealaltă. Apoi grupăm elementele. Alegem planul de pe laterala urechiușei care privește spre partea de jos. Luăm un cub și facem o opritoare. Vedeți mai încolo ce sens are. Ideea este să fie puțin în afară, câțiva milimetri pe fiecare parte. Când tija alunecă în jos, se va opri în acest element. Și apoi grupăm și îl dăm loc la această componentă pe care am terminat-o. Alegem planul pe care sunt așezați cilindrii. Lungimea este de 50 de mm și lățimea de 7 mm. Am dat înălțimea de 2 mm. Tragem această tijă, care reprezintă una din mânuțe, până la capătul urechiușei verzi. Luăm un cilindru cu diametrul de 4 mm și îl poziționăm exact în mijloc peste celălalt, pe care nu îl vom afecta pentru că este blocat. Apoi selectăm cilindru și tija și le grupăm. Obținem o gaură în jurul cilindrului. Tragem tija în afara obiectului. Punem planul pe tijă. Luăm un cilindru. Tragem de el astfel încât planul lui să devină elipsă. Vrem să obținem o formă ascuțită a tijei. Duplicăm forma și le-am poziționat. Dăm cilindrii în jos pentru a putea săpa forma dorită în tijă și grupăm elementele. Duplicăm elementul și obținem cele două brațe. Le punem pe poziția finală astfel încât cilindrii să intre prin perforațiile din brațe. Vom face câteva modificări la brațe astfel încât brațele să funcționeze în planuri diferite și să nu se încurce între ele. Dăm loc la brațul drept și lucrăm cu cel stâng. Mărim înălțimea ca să putem tăia ulterior prin el. Luăm un box gol, îl potrivim pe partea tijei de sub gaura cu cilindru. Săpăm în jos cam 2 mm. Grupăm. Alegem planul de sus, dar în partea opusă a găurii și săpăm în jos. Obținem un fel de cioc. Punem elementul la loc și îi dăm altă culoare și îi dăm loc.
Apoi trecem la cealaltă mânuță. Îi dăm unlock, ridicăm puțin înălțimea la 4 mm. Alegem planul de deasupra. Poziționăm din nou un box pentru a săpa 2 mm pe planul de sus. Subțiem ulterior și al doilea braț la 3 mm. Luăm un obiect în formă de steluță pe care îl definim cu înălțime de 3 mm. Centrăm steluța față de tijă și grupăm și dăm loc. Luăm o altă steluță. Este un pic diferită, dar nu contează. Este important ca formele pe care le punem să dea greutate, astfel încât să poată reveni la poziția de echilibru când luăm cheia din cui. Grupăm și dăm loc. Acum ne ocupăm de capac. Creăm un box de altă culoare și facem baza la fel cu cea de jos, 40 și 60 de mm. Apoi punem cutia deasupra. Înălțimea finală este de 3 mm. Mergem pe planul de sus al cutiei roșii, care e planul de jos al cutiei albastre. Luăm un box pe care îl punem fix între găurile laterale. Dăm click pe cutia de jos și o facem temporar transparentă pentru a vedea ce facem în interior. Suntem atenți să tragem de boxul cu care lucrăm, astfel încât să aibă aceeași dimensiune cu pereții. Ne uităm ca acest element, care va face parte din cutia de sus, să aibă un pic de distanță față de marginea carcasei de jos pentru a se putea închide. De asemenea, distanța față de mânuță trebuie să fie optimă, ca ea să se miște liber și să nu joace prea tare. Verificăm obiectul din mai multe unghiuri să vedem dacă a ieșit bine. Repetăm același lucru și în partea cealaltă. În partea de jos, unde vor sta cheile, aplicăm încă un bloc fix în gaură, cum am făcut și pentru laterale. Dăm grup. Am terminat cu capacul. Acum putem să personalizăm obiectul cu ce vrem. Importăm un desen în format SVG cu animale, fețe sau forme. Obiectul se va insera pe planul ales. Aplicăm forma pe capac. Îi dăm niște dimensiuni astfel încât să se încadreze în dimensiunile obiectului. Acum și desenul personalizat este o componentă cu înălțimea de 4-5 mm. Selectăm și dăm un ultim grup. Dați-ne subscribe pentru alte videouri sau urmăriți-ne pe Facebook.